La eveniment au luat parte mai mulți parlamentari ai partidului și europarlamentarul ALDE, Norica Nicolai. Ea a apreciat activitatea fostei conduceri a organizației ca fiind una dintre cele mai bune și așteaptă de la cei aleși să ducă mai departe munca politică începută acum 4 ani. Sper ca următoarele alegeri să aducă pentru ALDE primari liberali, mai mulți viceprimari și, de ce nu, chiar un președinte de Consiliu Județean. Prezent la conferința celor de la ALDE Olt a fost și președintele executiv al PSD Olt, care le-a mulțumit colegilor de alianță pentru buna colaborare pe care au avut-o atât la nivel central cât și local. Anul viitor este un an important, avem 2 examene grele, atât europarlamentarele cât și prezidențialele. Sperăm într-o bună colaborare și sperăm ca la final președintele propus de alianța PSD-ALDE să fie președintele de la Cotroceni. Scrutinul s-a desfășurat fără surprize. Pentru funcția de președinte exista doar candidatura deputatului Mihai Niță, cel care a condus organizația în interimar, iar pentru cele 38 de locuri în biroul județean au fost depuse 40 de candidaturi. Noua structură aleasă a rămas în mare aceeași, doar obiectivele s-au schimbat. Să avem un procent la Olt peste 20%. Este cel mai important lucru pentru noi, este testul pe care trebuie să-l trecem cu bine. Liberalii și democrații din Olt i-au cerut președintelui partidului, Călin Popescu-Tăriceanu, să-i reprezinte la scrutinul prezidențial de anul viitor. Cred că la ora asta, domnul Călin Popescu-Tăriceanu, președintele partidului nostru, a dovedit și dovedește în continuare că este singura persoană care ar putea să fie președintele tuturor românilor și nu președintele, doar președintele României. În ultima perioadă, la nivelul principalelor organizații locale ale ALDE din județ, au avut loc schimbări importante. Cea mai mare s-a produs la nivelul organizației municipale Slatina, dar și la nivelul structurii de tineret, unde președinții au fost aleși 2 foști consilieri locale ai PNL.